În rând, hai să luăm cu începutul, cu pregătirea jocului. S-a văzut că echipa a venit după cele 3 puncte. Am venit cu încredere, am venit cu entuziasm. Ne-am ridicat după eșecul de acasă cu Șepși și abordarea s-a văzut că a fost una pentru cele 3 puncte. Aveam nevoie să rămânem în cursă cu șanse reale să câștigăm acest joc și mă bucură că victoria a venit având la bază un joc susținut de un nivel foarte bun. De un nivel foarte bun, e meritul în totalitate a echipei. Am reconstruit un moment bun pentru noi, cu entuziasm. Aveam nevoie de asta. Echipa a arătat spirit, a arătat atitudine, am făcut efort. Am intrat foarte bine în joc, am deschis scorul, după care a venit acea neglijență cu mingea între linii, ușor primită, intrat în posesie de Bayram. N-am fost agresiv să închidem culoarul de șut și a venit acea execuție extraordinară. Au urmat 10 minute în care, e adevărat că au fost singurele 10 minute care nu m-am mulțumit cu adevărat. Era normal, pentru că pe fondul de joc foarte bun al nostru din prima repriză și cu deschidere de scor, când primești un astfel de gol cu astfel de execuție, e normal să te clatim puțin. Dar echipa a arătat caracter, a arătat experiență, a arătat maturitate și am repus stăpânire pe joc. Am avut momentele noastre bune și foarte bune în prima repriză, după care a doua repriză cred că nu mai trebuie comentată. Ne-a aparținut total, echipa a arătat potență, a arătat claritate, a arătat calitate la joc, am marcat, puteam să mai marcăm împotriva unui adversar care are tot respectul meu și echipă foarte valoroasă. Deci mă bucur foarte tare, felicit băieții și strângem rândurile pentru că mai avem două finale în față. Nu știu, e greu. Sunt 4 puncte, dar avem un joc în plus. Așteptăm și jocul rezultatelor. Vedem ce face și contracandidata noastră directă, însă noi avem drumul nostru. Avem un punct, am recuperat, suntem în față, ne ducem până la final. Vedeți ce înseamnă o zi în plus pentru echipă, o echipă care suportă greu. Jocurile la 3 zile este realitatea. Au un zi în plus în care am putut să ne regenerăm mai bine, să punem la punct anumite lucruri și acest lucru contează. Pentru mine este extrem de important, e importantă și jumătate de zi, nu mai vorbesc de o zi în plus și recunosc public că calendarul m-a făcut în ultima perioadă și când doar la 3 zile, la 4 zile, efectiv ne-a schimbat tot. Mi-a schimbat metodica, nu mai poți să intervii, ai meci, recuperare, zi înainte de meci, după care din nou joc. Este foarte greu și asta trebuie să înțeleagă lumea, că este play-off, sunt jocuri cu miză extraordinară, cu consum mental și energetic extraordinar și e foarte greu atunci când nu ai timp la dispoziție. Dacă am fi avut săptămâni în față, cu siguranță că lucrurile ar fi stat altfel. Altă energie, alt timp să lucrăm, să pregătim aplicat jocul și ar fi fost altceva. Dar asta este, ne adaptăm. Fac apel la suporterii CFR-ului să nu se dezică niciodată de echipă. Această echipă a făcut performanță, nu este ușor, e adevărat, e o medie de vârstă. Există un consum, există un istoric în spate, multe bătălii duse și nu trebuie să se dezică niciodată de echipă. Trebuie să rămână lângă echipă și doar împreună putem să ducem munca la capăt și poate dă Dumnezeu că la ultima etapă să putem să ne bucurăm de titlu cu suporterii adevărații CFR-ului în tribună. Seară bună!